Salut! O șaurma, se poate, te rog? Dar tu nu vezi că sunt ocupat? Hai, te rog, o șaurma, că mi-e foame. Dar sunt ocupat, sunt în meci, am 7 kg-uri. Îți plătesc dublu, boss. Nu contează. Hai, te rog. Na, bine, dacă câștigi meciul, poate. Na. One eternity later. 22 de kg. Păi, uite aici comanda și ne auzim, păstrăm legătura. Mulțumesc! Salut! O șaurma, se poate, te rog? Dar tu nu vezi că sunt ocupat? Hai, te rog, o șaurma, că mi-e foame. Dar sunt ocupat, sunt în meci, am 7 kg-uri. Îți plătesc dublu, boss. Nu contează. Hai, te rog. Na, bine, dacă câștigi meciul, poate. Na. One eternity later. 22 de kg. Păi, uite aici comanda și ne auzim, păstrăm legătura. Mulțumesc!